Salutare, dragilor! Salutare tuturor! Bună, Ana! Bună, Maria! Ceau tuturor! În cazul în care se pare că a dat eroare, îmi spune că nu este conexia cu Facebook-ul, adică că nu suntem live. Dragilor, dacă mă auziți, mă vedeți, vă rog frumos, dați un coment, un like cu inimioară, apăsați pe ceva acolo, ca să mă asigur că mă auziți și mă vedeți. Între timp o să verific și de pe telefon. Perfect. Bun. Ceau, dragilor. Bun, data trecută am început, adică cel puțin ar fi trebuit să discutăm despre modulul 5, da? Partea 11 din modulul 5, și anume limba. Și pentru că conexia la internet a fost așa cum a fost, nu am putut să ne înțelegem prea bine, așa că am vorbit numai, cât posibil, da, și pe cât ne-a permis conexia, am vorbit puțin despre cât de important este să ne sincronizăm, da, cu corpurile noastre, să înțelegem limbajul corpului, să înțelegem mesajele pe care le transmite corpul și nu să luptăm cu simptomele, ci să înțelegem ce cauzează, practic, apariția unui simptom și să mergem la cauză. Și asta, dacă mă întrebați pe mine, și nu numai pe mine, toți oamenii deștepți care sunt în domeniul sănătății holistice, o să vă spună, cu părere de rău, sistemul farmaceutic, da, atenție, nu vorbesc de rău medicii, nu am ceva cu ei sau împotriva lor, dar cu părere de rău, sistemul farmaceutic merge pe antidoturi, da, anti-inflamator, antitusiv, antireumatic, anti. Adică, practic, vine cu niște soluții împotriva a ceea ce corpul simte, da? Și încearcă să închidă gura. Pe când soluțiile naturale și, în general, când vorbim de o abordare holistică, da? Cu plante medicinale, uleiuri esențiale, da? Cu tot felul de soluții naturale, merge la cauză și nu merge să lupte anti ceva, ci merge să susțină corpul în procesul de curățare. Pentru că, până la urmă, dacă ne eliberăm și luăm la o parte tot ceea ce blochează ca corpul să funcționeze bine, el se reechilibrează. Da? Dumnezeu ne-a creat foarte inteligent. Bun, pentru cei care de fiecare dată întreabă ce carte citim cartea Să trăim sănătos fără toxine de doctorul Robert Morse. Perspectiva mea, un must read, da? O carte care mi-a schimbat foarte mult percepția cu privire la sănătate și la boală. Și astăzi o să vorbim despre limbajul corpului. Ce mesaje încearcă să ne transmită corpul? Tot ce ne se întâmplă în viața asta are un rost. Există întotdeauna o cauză pentru care o situație există și se transformă. Dacă vă plimbați, înseamnă că ați hotărât, folosindu-vă de gânduri și de sentimente, dorință, da, să faceți o plimbare. Celulele organismului funcționează în virtutea același legi. Ele acționează și reacționează prin intermediul gândurilor și a emoțiilor. Diferența este că tipurile de gânduri și de emoții care acționează asupra celulei se desfășoară într-o manieră mult mai subtilă la nivelul subconștientului. Celulele funcționează deja în mod automat. Totuși, hormonii, steroizii, neurotransmițătorii, serotonina și așa mai departe influențează funcționarea celulelor. Aceste substanțe provoacă o reacție la nivel tisular, adică la nivel celular, care determină răspunsul sau reacția țesutului sau celulei într-un mod specific în funcție de gândul sau emoția inițială. Un exemplu elocvent în acest sens este frica. Dacă o persoană vede ceva înspăimântător, glandele suprarenale vor declanșa automat producția de adrenalină, da, și epinefrină, pentru a stimula fluxul sanguin și ritmul cardiac, de a încuraja activitatea musculară. Prin această reacție a organismului, individul va căpăta mai multă forță și energie pentru a fugi sau a se lupta. Glanda suprarenală a primit mesajul inițial de eliberare a adrenalinei de la creier, care a primit acest mesaj când persoana respectivă a conștientizat situația, da? Și a perceput-o într-un anumit fel. Și am avut foarte multe zoomuri în care am explicat, dragilor, nu este despre ce e în jurul nostru, este despre modul în care percepem mediul înconjurător. Și vă dau exemplu de atâtea ori. Câine. În momentul în care eu văd un câine, până să mă uit că dă din coadă, că e bun sau nu știu ce, la mine suprarenalele au și produs adrenalină, instant, da? Da.
gata, nu știu ce să fac. De obicei mă sperii, încep să-mi transmită palmele, ritmul cardiac îmi crește, asta nu e altceva decât adrenalina. Pe când cineva care iubește căței, da, și nu are nicio experiență de care am avut eu cu câinii, imediat corpul va produce dopamină sau, mă rog, hormoni de ăștia de fericire, îl mai ia în brațe, oxitocină. Deci același cățel, aceeași situație, dar modul în care noi gândim, percepem lucrurile va schimba radical toată chimia corpului și producția hormonală. Și absolut totul în corpul nostru este dictat de sistemul endocrin, da? Acolo, chimia interioară. Și știți că v-am spus, corpul poate produce aproximativ 1300 de substanțe. Noi avem farmacia interioară, doar că nu prea știm cum să o folosim, da? Sau o folosim nu neapărat spre binele nostru. Bun. Deci celulele reacționează la stimuli. Reacția poate fi pozitivă sau negativă în funcție de sursa acestor stimuli. Dar atenție, în momentul în care vorbim de pozitiv sau negativ, ar trebui să înțelegem corpul, orice face, este bine. De ce? Pentru că dacă în momentul în care el percepe ceva periculos, nu va produce adică nu va percepe acel stimul a fi negativ și nu va face acea reacție de adrenalină în corp, noi nu am putea să supraviețuim. Este un mecanism de supraviețuire. Deci, inclusiv reacția asta negativă este una bună, benefică, pentru că ai nevoie extra energie ca să lupți sau să fugi. Înțelegeți? Deci, inclusiv colesterolul, da? Este un per total, da? Afectează sănătatea, nu într-un mod benefic, dar reacția corpului de a produce colesterol în exces este una pozitivă de supraviețuire. Da? Deci absolut tot ce se întâmplă în corpul nostru este cât se poate de bine, doar că scapă de sub control. Da? Și am explicat și paraziții, sunt buni sau răi, da? Și am explicat inclusiv tusea, da? E bine că încearcă corpul să curățe, să expectoreze, febra e bună. Deci aș vrea să ne uităm la tot ce face corpul, că este optim, este cel mai bine în acele circumstanțe date de acea situație. Bun. După cum am subliniat permanent pe parcursul acestei cărți, ceea ce mâncăm, bem, inhalăm, aplicăm pe piele, poate avea un efect pozitiv stimulator sau dimpotrivă un efect negativ asupra activității celulare, tisulare, organice sau endocrine. Efectul negativ poate provoca subactivitatea la nivel celular, ceea ce va influența țesuturile respective. Aceste influențe negative pot uneori chiar să ucidă celulele. Dacă celulele sunt epuizate sau distruse, ele își pot modifica morfologia, practic funcția, și este momentul în care pot fi invadate de paraziți cu scopul de a le distruge ireversibil sau pot fi consumate de o celulă imunitară, fiind astfel eliminate din organism. Și aici am explicat rolul sistemului limfatic, da? Fagocitarea, adică distrugerea, devorarea acelor celule sau inclusiv a bacteriilor sau a diferitor chestii care n-ar trebui să fie în corpul nostru, da? Cu scopul de a ne proteja. Da? Per total, corpul încearcă să supraviețuiască. Pe durata producerii acestui proces de degradare a celulelor, organismul în ansamblul său va avea de suferit. Se va produce efectul de domino, care va determina modificarea treptată a funcțiilor organice. Aceste modificări numeroase se manifestă în fapt ca niște semne asociate, ele vor forma un limbaj al corpului pe care îl veți putea interpreta singur sau cu sprijinul unui specialist sau un medic care se ocupă de sănătatea dumneavoastră. Dacă observați cu atenție și învățați limbajul corpului sau metodele prin care acesta vă transmite un mesaj, atunci veți reuși să stabiliți care organe sau glande vă abandonează. Da? Își dau demisia. Bă, nu mai pot, dau demisia. Too much. Acest modul trebuie utilizat împreună cu modulul 5.12. Da, există un chestionar de sănătate și, dragilor, la musai să vă luați cartea, să vă faceți chestionarul de sănătate, că sunt multe pagini la care trebuie să răspundeți cu da sau nu, inclusiv temperatura bazală, sunt mai multe lucruri. Deci, modulul 5.12 este strict tema de casă pe care ar trebui să o faceți voi. Așa, de la încheierea capitolului. Chestionarul de sănătate vă va permite să reflectați asupra diverselor procese și sisteme organice și să stabiliți exact gradul de slăbiciune al fiecăruia. Până atunci, vă propun o listă cu câteva indicii referitoare la limbajul corpului sau efecte secundare pe care le-am descoperit în cursul celor peste 30 de ani de experiență clinică în domeniul îngrijirii sănătății.
Unele dintre indiciile prezente în această listă pot da impresia că sunt boli, însă ele sunt efecte de manifestare ale unor slăbiciuni sau disfuncții, dezechilibrele, mai spunem noi, la nivelul anumitor organe sau glande. Limbajul glandelor, organelor și sistemelor. Tiroida. Sistemul endocrin. Epuizarea sau încetarea funcției tiroidiene se va manifesta astfel. Obezitatea, dacă pancreasul este slăbit, este slăbită și funcția tiroidiană, chiar dacă greutatea corporală a persoanei în cauză nu este foarte mare. Deci, tiroida, mai ales cu pancreasul, bun. Metabolism scăzut, da? Poate genera digestie slabă, temperatura scăzută a organismului, extremități reci și intoleranță la frig. Cunoscut? Căderea părului și calviție, chelie. Incapacitatea de a transpira corespunzător, ceea ce va afecta eliminarea reziduurilor la nivel cutanat. Practic se creează uscăciunea pielii și alte afecțiuni ale pielii. Paratiroida. Paratiroida sunt așa, tiroida, imaginați-vă, e ca un fluture și paratiroida sunt așa 4 puncte, practic, din interior, da? Și știți că am vorbit despre cât de bine se leagă cu suprarenalele. Paratiroida, care la fel face parte din sistemul endocrin. Calciul trebuie să fie asistat de un hormon eliberat de paratiroidă pentru o utilizare corectă de către organism. Incapacitatea de utilizare a calciului are drept efect degradarea și pierderea substanței osoase, osteoporoză, da, degradarea coloanei vertebrale sau hernie de disc, decalcifierea oaselor, osteomalcie, artrită, va fi prezentă și o slăbiciune a glandelor suprarenale, epuizarea țesutului conjunctiv care va provoca prolaps, lăsarea practic a pielei, vizice urinare, uterul, intestinilor și altor organe, vene varicoase și vene reticulare, hemoroizi, depresie, slăbirea sistemului nervos, spasme, crampe musculare, convulsii, deshidratare, unghii casante, cu striuri sau deteriorate, anemie la nivelul scăzut de calciu provocată utilizarea deficitară a fierului, dacă ele merg mână în mână, scolioză, rupturi de disc, hernii, anevrizme sau PVM, prolaps de valvă mitrală la inimă. Da? Ca să vezi, micuță, paratiroida, adică așa niște punctulețe acolo și cât de importante sunt. Iubita, nu bate, te rog. Glandele suprarenale, măria lor, sistemul endocrin, eu cred că în generația noastră toți copiii deja se nasc cu glandele suprarenale epuizate, sunt în legătură și, apropo, scanăm cu Zito și este șocant. Eu la început, cred că la primele, 100 de scanări, eram șocată, nu venea să cred cum copiii, la vârsta de grădiniță sau școlară, au suprarenalele în pioneze și tiroida în dezechilibru. Ne mai vorbim de altele. Adică cum, la vârsta fragedă, tu deja să fii obosit cronic, da? Bun. Glandele suprarenale sunt în legătură cu sistemul nervos, asociate cu inflamațiile, utilizarea carbohidraților, vindecarea și regenerarea tisulară, epuizarea sau încetarea funcțiilor acestor glande se va manifesta astfel. Diverse ite, da? De câte ori m-ați auzit spunând, tot ce înseamnă ită înseamnă inflamație, da? Este un proces inflamatoriu care duce la deshidratare și duce la toxicitate și mai mare, bla bla bla, da? Acidoză și așa, în cerc merg. Deci toate stările inflamatorii se numesc ită, conjunctivită, otită, bronșită, bronșolită, artrită. Itele înseamnă inflamație. Da? Chisturi fibromatoase, mialgie fibromatoasă, sclerodermită și sciatică, chisturi ovariene, metroragie, da? Hemoragie abundente, endometrită și formarea de celule atipice, prostatită, cancer de prostată, toate formele de cancer la femei, scleroză în plăci și boala Parkinson, palpitații, țiuit în urechi, respirație întretăiată, formarea plăcilor de colesterol, deshidratare, anxietate, timiditate exagerată, sensibilitate maladivă și alte stări asociate cu această afecțiune, tulburări de somn, tulburări de memorie, pubertate, menstruație inițială timpurie și menstruație neregulată, probleme legate de concepție, probleme sexuale, inclusiv lipsa apetitului sexual, impotență, probleme de erecție, frigiditate la femei și probleme de fertilitate, nivel scăzut al energiei, da? Oboseala cronică și rezistența foarte scăzută la factorii de stres. Pancreasul
sistemul endocrin și digestiv. Da? Pancreasul are funcție dublă. Hipoactivitatea pancreasului, hipo înseamnă prea jos, hiper prea sus. Deci activitatea scăzută a pancreasului poate provoca următoarele: formarea de gaze și balonare în cursul digestiei, prezența unor fragmente nedigerate în materiile fecale, timiditate excesivă, pierderea de țesut muscular, alunițe pe piele, nivel scăzut de zahăr în sânge, hipoglicemie, da? Este hiper, prea mare, hipoglicemie. Nivel crescut de zahăr în sânge, da? Hiper, diabetul. Refluxul gastroesofagian, gastrită, enterită și grețuri. După care mergem la ficat și vezica biliară, sistemul hepatic, sanguin, combinat, practic este combinatul chimic al corpului. Și v-am spus, pentru ca să se refacă funcțiile ficatului, ar trebui să se facă o uzină, da? O fabrică enormă de peste 200 de hectare. Ca să vă imaginați cât de mult lucrează ficatul în fiecare moment. Dacă ficatul sau colecistul acumulează cantități mari de toxine, se inflamează sau se umplu cu pietre și se pot manifesta următoarele simptome. Deci, să știți că vezica biliară în sine este doar un sac, da? Un săculeț, o vezică care adună. Dar tot ficatul este cel care produce și adună acolo în vezica biliară și în momentul în care are nevoie, doar se prind canalele biliare, da, se eliberează. Apropo de femeile care stau mult în putere în testosteron, că eu pot și așa, acolo, vezica biliară, ficatul, organul furiei, rinichii, organul fricii, da? Pentru că acolo stau suprarenalele care produc adrenalina, pancreasul, capacitatea de a te bucura de dulceața vieții, da? După care ce avem? Tiroida, aici lucrurile care le ții, da? În gât, îți stau și nu le spui. În momentul în care ajungi deja prea mult să ții, da? Încep și disfuncțiile. Ce vreau să zic este că, practic, organele între ele și sistemele comunică într-un mod extraordinar. Și manifestarea fizică la nivelul unui organ sau unui sistem nu face altceva decât să ne arate un tipar cognitiv, da? Un mod de trai, un stil, da? De trai cognitiv, în cazul ăsta emoțional, automat, care va duce, logic, cauză-efect, către un anumit dezechilibru și în timp se manifestă într-un anumit fel. Deci, despre ficat. Balonare și refluxul gastroesofagian, enterită, digestie slabă, slabă utilizare a aminoacizilor, valori sub media normală de albumină și hemoglobină, intoxicare cutanată, care va avea drept rezultat dermatită, eczeme, psoriaz și multe altele, depigmentarea materiilor fecale, pete hepatice, da? Pete hepatice sunt practic petele astea care pigmentarea dezechilibrată a pielei. Așa, înfometare, producția scăzută de colesterol, producție scăzută automat de steroizi și inflamații mai puternice în corp, rezistența mai scăzută la inflamații, scade capacitatea de apărare a peretelui celular, gastrită, senzația de greață imediat după masă, pierderi de țesut muscular, slabă utilizare a proteinelor, nivel scăzut de colesterol, probleme de asimilare a zaharurilor, nivel scăzut sau ridicat de zahăr în sânge. Și toate de la ficat și de la vezica biliară. După care trecem la tractul gastrointestinal, sistemul digestiv și excretor. Ăsta este fix modul în care digerăm viața, cu alte cuvinte. Tractul gastrointestinal, de la stomac până la anus, este butucul pe care se sprijină tot organismul. Când el nu își mai poate îndeplini funcția din cauza depunerilor sau inflamațiilor, se va produce epuizarea și înfometarea organismului. Dacă tractul gastrointestinal încetează să-și îndeplinească corect funcția, restul organismului va fi atras pe pantă descendentă. Iată câteva dintre efectele secundare ale eșecului funcțional al tractului gastrointestinal. Absorbție deficitară și înfometare. Gastrită, enterită și sau colită. Diverticulită, da, practic se formează niște săculețe, da, sau diverticuli, le spune, care alimentele, sedimente acolo ajung și, în fine, pot apărea diverse probleme grave. Gaze, diarie, constipație asociată și cu epuizarea porțiunii medulare a suprarenalelor. Paraziți, viermi intestinali de alt tip, clasa neprietenoasă. Boala Crohn, cancer de trag gastrointestinal. Apropo, în prezent, cea de-a doua formă de cancer prevalent în SUA este cancerul de trag gastrointestinal. Când tractul gastrointestinal este intoxicat toxic, el va transmite toxine către toate regiunile din organism, pentru că acolo este bucătăria internă, de acolo se hrănește tot organismul.
apendicită, congestii limfatice, da? Practic blochează eliminarea limfatică corectă, greață în timpul mesei. După care trecem la măria sa, sistemul limfatic, subapreciat și foarte nestudiat la facultățile de medicină, cu părere de rău, dar aici ar trebui să se înceapă, pentru că dacă canalizarea, da, adică sistemul de salubrizare a corpului nu funcționează bine, se împute totul. M-ați auzit de atâtea ori spunând asta. Deci, sistemul imunitar și septic de eliminare. Misiunea sistemului limfatic este una de curățare și protejare a organismului. Acest sistem este tot atât de important ca și sistemul sanguin. Sistemul limfatic este cel mai neglijat dintre toate sistemele, deși lui ar trebui să îi se acorde cea mai mare atenție. Practic, toate bolile debutează în momentul în care sistemul limfatic este supraîncărcat și clachează. Iată câteva dintre efectele cele mai ușor de remarcat. Simptome de răceală și gripă. Apropo, o răceală, o gripă, o febră, asta face. Decongestionează și curăță sistemul limfatic. Numeroase boli ale copilăriei, orion, pojar și altele. Majoritatea congestiilor respiratorii, congestia sinuselor, dureri de urechi, pierderea auzului irreversibilă până la folosirea aparatelor auditive, usturime în gât, chisturi și tumori, furuncule, coșuri și altele, cancer limfatic, apendicită, răspuns imunitar slab, nivel scăzut de limfocite, dacă glanda limfatică numită splina este afectată. Ei, și dacă nu o ai, că știți cum e, apendicile, ce facem? Tăiem, scoatem organ imunitar. Splina, ce faci? Scoatem organ imunitar. Amigdalele, ce faci? Scoatem organ imunitar. Și după aia ne mirăm. Pot apărea nivel scăzut de plachete și purificarea improprie a sângelui. Edemele limfatice provocate în urma degenerării sau extirpării ganglionilor limfatici, tumefierea ganglionilor limfatici, alergii, celulită, tulburări de vedere, cataractă, glaucom, sfărăit, apnee în somn, amigdalită, da, și tot ce înseamnă pe aici, pe la gât. Gât înțepenit, degradarea coloanei în zona cervicală din cauza sistemului limfatic stagnant în zona cefii, mai ales dacă amigdalele au fost scoase. Pentru că amigdalele sunt primul filtru. Da, imaginează-ți, la frontieră nu există poliția. Ok, există poliția undeva mai departe, dar nu este fix acolo unde ar trebui să fie primul filtru. Da? Și mătreață, ca să vezi. Da? După care mergem pe, și apropo, sistemul limfatic se îmbogățește și în momentul, dacă să o luăm din punct de vedere emoțional, ca și sistem. În momentul în care noi nu mai știm să curățăm din viața noastră lucrurile care nu ne mai folosesc sau deșeurile metabolice. Noi am avut o experiență de viață. Am învățat, am luat din experiența aia tot ce am putut și îi dau drumul. Let it go. Nu mai stai acolo și îți amintești de taca, de cum a fost de având. Nu-l iert, acolo mă țin de tiparul ăla. Las că știu eu cum e viața. Las că așa e sigur. Let it go. Este parte din proces. Să și bagi ceva în gură, adică să interacționezi cu lumea asta, dar să și dai drumul. Altfel n-ai cum. Rinic și vezica urinară. Practic este sistemul urinar și excretor. Aceste organe sunt vitale în procesul de eliminare din organism. În absența unei evacuări corespunzătoare a deșeurilor provenind din urma metabolismului, produsii secundari, atât ai celulelor cât și cei rezultați din digestie și cei toxici, vor provoca autointoxicitatea celulelor. Rezultatul va fi epuizare și moarte celulară. În continuare sunt prezentate câteva efecte secundare sau semnale de alarmă pe care le trimite organismul dacă rinichii și vezica urinară sunt slăbite. Pungi sub ochi. A? De câte ori vin Silvia, ce să fac? Am edeme, pungi, sau inclusiv cearcănele, înseamnă rinichii. Rinichii. Păi care e legătura? Foarte mare. Da? Aici se vede totul. Tulburări de vedere. Slăbiciuni și dureri de spate în zona lombară, formarea pietrelor renale, factor care contribuie la slăbirea tiroidei, infecții ale tractului urinar, da? Senzații de arsură la urinare, până la, dragilor, spre exemplu, E. coli sau orice, o infecție urinară cu nu știu ce. În mod normal se găsește în corp și E. coli și multe altele se găsesc. Deci nu E. coli de vină că ai o problemă. Este o toxicitate și incapacitatea corpului a se curăța la sistemul urinar, da, tractul, și bacteria doar își face treaba, vine să consume acea acidoză. Deci a lua antibiotice, care și mai tare creează acidoză în corp, și mai tare va încărca sistemul urinar ca să curețe toată toxicitatea și mai și trage sistemul imunitar în jos, da, antibiotice, antibio împotriva vieții, nu face altceva decât
boala aia, sau mă rog, afecțiunea, să vină recurent într-o altă formă. Sau infecții urinare recurente, sau se manifestă în alte părți. Așa, pierderea controlului asupra vezicii urinare, da, incontinență urinară, dificultăți la urinare, pot fi și infecții ale tractului urinar, acidoză puternică, deshidratare, edeme, da, factori de contribuție, toxemie, dureri de cap și poate afecta inclusiv respirația. Inima, da, și circulația, sistemul cardiovascular. Apropo, dacă puteți să faceți un singur lucru pentru sănătatea voastră și nu vă permiteți absolut nimic altceva, nici măcar să adunați plante de pe dealuri, chiar dacă mă îndoiesc, dar în fine, pur și simplu beți apă și plimbați-vă. Face bine și pe sistemul urinar, și pe cardiovascular, și pe gastro, și pe endocrin, pe toate. Da? Beți apă și plimbați-vă. Așa, multe dintre afecțiunile care provoacă tulburări cardiace sau de circulație au fost deja prezentate în secțiunile anterioare la sistemul endocrin și efectele pe care le produc asupra organismului disfuncțiile glandelor endocrine. Acest fenomen se produce ca urmare a faptului că numeroase tulburări prezentate în organism sunt stări produse prin act de reflex, care au altă cauză decât cea evidentă, manifestate prin simptome. Exemple de acest gen sunt prolapsul de valvă mitrală și aritmia cardiacă, care își au originea în glanda paratiroidă, adică țesutul conjunctiv și sistemul nervos, dacă țesutul conjunctiv și sistemul nervos sunt afectate. Firește, glandele suprarenale joacă un rol esențial în morfologia nervilor care alimentează inima. Dacă glandele suprarenale sunt slăbite și acidoza se dezvoltă, atunci vom asista la forma de depunere de colesterol în plăci. Această stare va avea drept efect accidente vasculare, infarct și blocaje ale sistemului vascular. Orice persoană sau profesionist care abordează o afecțiune cardiovasculară trebuie să țină cont de toți acești factori. Iată câteva dintre simptomele pe care le manifestă organismul dacă inima și țesutul vascular sunt afectate. De-aia v-am spus, nu înțeleg de ce sistemul medical este împărțit pe bucățele. Nu e corect să te duci la cardiolog, urolog și la mai mulți ologi care fiecare să-și ia bucățica aia și îți dă o pastilă cu inima. Nu contează că îți distruge rinichii sau ficatul sau mai nu știu ce și te duci la alt gastroenterolog așa și îți mai dă nu știu ce pentru altceva și nu contează că îți distruge altceva. Da? Omul trebuie văzut ca un tot întreg. Nu poți să-l tratezi pe bucățele. Și cred că aici este una din, problemele de bază a sistemului, atenție, repet, sistemului medical. Da? Nu medicii, nu facem confuzie. Sistemul de bază este greșit din start, pentru că nu poți să tratezi omul pe bucățele. El este un tot întreg. Whole, da? Whole înseamnă întreg. Așa că în momentul în care ai o problemă pe cardio, păi să vezi câte altele sunt implicate, da? Începând de la faptul că poate rinichii nu-și mai fac treaba cum trebuie, până la multe altele, da? Stresul pe termen lung, cortizolul și așa mai departe. Proasta circulație sanguină conduce la moartea celulelor, care va avea drept efect o multitudine de probleme. Încărunțirea părului, amnezie, dureri și agină pectorală, senzație de greutate în coșul pieptului, petechia, da? Învinețirea cu ușurință. Eu mă ating de când mă știu, eu și maică mea, nu mă atingeam negru, da? Se făcea. Reflux sanguin din cauza slăbiciunii valvelor, da? Provoacă dureri pectorale, tensiune sanguină și sistole prea puternice sau prea slabe asociate cu glandele suprarenale. Da? Pentru că adrenalina suprarenalele care produc adrenalină, în momentul în care au dat un zvâc de adrenalină, inima trebuie să înceapă să bată mai tare, automat, deci asta merg mână în mână. Diastole mari, valoare la limita inferioară, senzație de oboseală, mai ales în cursul exercițiilor fizice. Respirația întretăiată din cauza retenției de apă, a tulburărilor cardiace, congestive și a edemelor miocardice, da? Lichide acumulate practic în jurul inimii. Retenția de apă și formarea țesutului adipos sunt urmarea unor inflamații produse de acidoză. Rezistență scăzută, de asemenea, asociere cu glandele suprarenale. Crampe și spasme în timpul exercițiilor fizice. Contribuie de asemenea la blocaje instalate la nivelul sistemului limfatic, provocând probleme legate de sistemul limfatic leneș. Toate tipurile de aritmie cardiacă. Totuși, responsabilă în cea mai mare măsură este epuizarea glandelor tiroida și suprarenalele.
Hashtag stres continuu, da? Pandemia, război, șeful, copiii, toată lumea. Da? Și noaptea, nici atunci nu se liniștește. Taca, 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 taca. Bun. Pielea, practic, face parte din sistemul tegumentar și excretor. Pielea este cel mai vast organ de evacuare a produselor reziduali din organism. Se estimează că organismul elimină prin piele o cantitate egală de reziduri cu cea excretată prin rinichi și intestine. Cu toate acestea, dacă ficatul, intestinele și sistemul limfatic sunt blocate, starea lor va încărca pielea, care își pierde tonusul și elasticitatea. Această situație constituie cauza multor boli dermatologice actuale. În plus, dacă tiroida este epuizată, pielea va avea și mai multe probleme și nu va transpira corespunzător, fapt care inhibă și mai multă evacuare rezidurilor din organism prin piele. Starea funcționării normale la nivel cutanat va avea următoarele efecte: erupții cutanate, deshidratare, eczeme, furuncul, coșuri asociate cu morfologia sistemului limfatic, dermatite, psoriasis, crăparea pielii și multe altele. Și, dragilor, a trata pielea, mai ales că problema vine din interior, este ca și cum, nu știu, am o pată, da, pe perete, curge acoperișul. Și eu tot mă duc în fiecare zi sau o dată pe săptămână și dau cu lavabil. Du-te și repară acoperișul. Că nu contează cât de mult o să dai cu lavabil. Vopsești peste rugină, cauza va rămâne acolo. Așa că dermatologii, sincer, ar trebui... Cu siguranță există și dermatologi buni. Nu, cu siguranță. În orice domeniu există specialiști și îi respect. Dar 99% din dermatologii care își exercită funcțiile, da, de asistent în sănătate, că nici nu știu cum să zic, nu merg la cauză. De aia orice problemă vine pe piele, de atâtea ori ne-ați auzit, de parazitare și detox. Pentru că sănătatea vine din interior, pielea este doar oglinda. Oglinda, cum percepi, da, pentru că este un receptor, cum percepi tu lumea din jur, fix așa se va manifesta pielea. Da? O piele cu probleme înseamnă că tu percepi mediul înconjurător periculos, clar, și a pune 1000 de creme pe față cu mai nu știu ce, colagen și mai nu știu care apropo nu se absorbe prin piele, pentru că este structura mult prea mare, da? E o altă discuție, și ce tipuri de colagen există și cum se susțin. Dar a trata pielea din exterior, fără a înțelege cauza din interior, este a vopsi peste rugină. Da? Mai devreme sau mai târziu, din nou crapă. Plămânii, sistemul respirator. Respirația și plămânii permit pătrunderea în organism a factorilor celor mai importanți pentru energie și oxidare. Organismul nu ar exista în lipsa oxigenului. Oxigenul este elementul care susține transmutarea elementelor în alte elemente sau compuși. Următoarele semnale care fac parte din limbajul corpului indică în mod evident prezența unei congestii, intoxicări sau acidoze pulmonare. Bronșită, pneumonie, astm, respirație întretăiată, tuse cronică, emfizem, așa, obstrucție pulmonară cronică, durere în zona pulmonară, oboseală, da, implică și epuizarea glandelor tiroide și suprarenale, rezistență scăzută provocată de epuizarea glandelor suprarenale, usturuime în gât, da, ca și punct de origine, niveluri ridicate de dioxid de carbon și toxemie. Și apropo ce vreau să spun de piele, pielea este ultimul organ care arată îmbătrânirea, da? Țesutului, protecției, membranei. În primul rând încep să îmbătrânească organele. Da? Și e important să înțelegem că, practic, pielea poate să regenereze între 30 și 70 de zile, hai să zicem. Deci, practic, ceea ce este pe pielea noastră, da, ceea ce este pielea mea, arată starea a ce se întâmplă în corpul meu în ultimele 2-3 luni. Deci dacă 2-3 luni începi să faci curățenie în interior, o să vezi cum se regenerează pielea. Dacă se regenerează același tip de piele defectă sau, hai să zicem, dezechilibrată, înseamnă că nu ai făcut ceva în ultimele 2-3 luni ca să îmbunătățești starea asta. Sănătatea nu vine printr-o pastilă minune, printr-o soluție minune, printr-un ulei minune. Dă-mi un ulei pentru tensiune, diabet și și constipație. Da! Păi tot acest buchet frumos
Nu, îmi place foarte mult. Nu ai multe, cum se zice, nu ai multe boli, multe simptome. Ai o singură problemă. Stilul nesănătos de viață. Și când vorbesc de stil de viață, dragilor, auziți-mă, vă rog, nu este vorba doar despre alimentație. Nu este vorba doar despre mișcare, nu este vorba doar despre hidratare, nu este vorba doar de stare psihoemoțională. Este combinația dintre toate acestea care ne ajută sau nu ne ajută. Așa, bună, eu văd doar ultimele 19 comentarii. Dacă aveți întrebări, o să încerc să mă uit și pe Facebook. Mai departe, există chestionarul de sănătate, ca să vi-l arăt, așa, și practic trebuie să dai cu da sau nu, da sau nu, da sau nu, da sau nu și tot așa, ca să identifici unde este problema. Da? Sunt mai multe pagini, da? Și, practic, da, inclusiv alergii, istoric ereditar, mama, frate, bunicul, da, bunica, care sunt. Chestionarul acesta de sănătate va trebui să-l faceți pe cont propriu. Nu știu dacă îl găsiți pe Google, dar vă recomand să luați cartea, este o carte foarte bună. Apropo, nu contează cum e coperta, că de multe ori primesc întrebarea asta și în privat. Este o singură ediție în limba română, adică o singură traducere, doar că sunt mai multe ediții și s-au schimbat coperta. În rest este fix aceeași carte. Dacă reușiți să o citiți în engleză, este și mai bine. De Detox Miracle Book, îi spune, de doctorul Robert Morse, așa o și găsiți, puteți să o cumpărați și în format electronic. Dacă nu cred că de pe Amazon puteți să o cumpărați în format electronic sau de pe alte site-uri și puteți să vă faceți, da, chestionarul de sănătate. Deci, practic, noi am terminat, Ligia, capitolul 5 și urmează capitolul 6, în care vom vorbi despre eliminarea bolii prin purificarea și regenerarea țesuturilor. Da? Să mă uit și pe Facebook. Se găsește. Cristina, se găsește. Cine caută, găsește. Eu mi-am cumpărat-o și în engleză, și în format electronic și se găsește. Adică puteți să o comandați din America sau probabil și pe Europa. Bun, dragilor. Întrebări legate de acest subiect? Per total. Da, o să vorbim și despre purificare și detoxifiere, da, și multe altele, da, și crize de vindecare. Avem și Zoom pe crize de vindecare, adică la ce să te aștepți în momentul în care intri în detoxifierea și curățarea corpului, da, practic să te pregătești. Și aici foarte bine ajută plantele și uleiurile esențiale pentru a mai ajuta, da, în crizele astea de vindecare, adică dacă începe să se detoxifice, nu știu, sistemul respirator și începe cu tuse din alea puternice, nu te sperii, ci efectiv susții sistemul respirator, da, și aici sunt multe plante care ne ajută și în funcție de ce se întâmplă. Orice ați face, țineți minte, cheia este detoxifierea și curățarea, orice afecțiune nu ar fi. Și orice cum să zic, protocol nu ați urma, că este cu plante sau că este cu uleiuri esențiale sau noi de obicei facem o combinație dintre plante, uleiuri esențiale, alimentația, care este mega importantă, cel puțin jumătate din ecuație este alimentația, sau puteți pur și simplu să mergeți pe stil alimentar, da? Doar că va dura mult mai mult. Plantele au puterea curățătoare, mai ales plantele luate din mediul, din habitatul lor natural, vor ajuta foarte, foarte mult corpul în acest proces. Țineți minte, este mega importantă hidratarea. Și este foarte important, mai ales în secolul în care trăim, sorbenții sunt mega, mega importanți. Dacă reușiți să introduceți sorbenți chiar în fiecare zi, în prima jumătate a zilei, faceți-vă obiceiul să începeți ziua cu sorbenți. Ce înseamnă sorbent? Da? Că de fiecare dată primesc întrebarea. Sorbentul, practic, este așa cum burete, da? Care absoarbe toxicitatea. Vă rog să evitați cărbunele medicinal. Își are rolul lui, dar pe lângă faptul că constipă, da, ca și sorbent, este foarte bun, dar constipă, plus cărbunele absoarbe și mineralele, da, nutrienții de care corpul are nevoie. Pe când sorbenții, cum ar fi tărâța de psilium, semințele de in,
zdrobite, da, proaspăte, este cel mai blând sorbent, care puteți să-l dați și la copii, da, și la copiii mici, semințele de ind, proaspăt zdrobite cu un pic de apă călduță. Mai avem ca și sorbenți tot ce este verde, începând de la kale, pudră de kale, da, spirulină, clorela, toate pudrele verzi, cu cât este mai închis verdele ăla, cu atât este mai potentă soluția, da, pudra, pentru celulele noastre. Dacă reușiți să faceți sucuri verzi, atunci veți beneficia fantastic, da, de practic de clorofila, de substanța, de esența, de viața plantei, da, pentru că sângele, practic, în sânge este viața, am avut și un zoom despre acest subiect și da, automat veți beneficia de mă rog, de tot ce aduce planta, dar dacă nu, măcar faceți-vă iarna mai ales, vă recomand să vă faceți apă verde, am povestit de atâtea ori, un recipient, 1 litru de apă, blender, puneți o mână mare de pătrunjel, da? Sau ceva verde, ce găsiți, da? Acum puteți să găsiți și pătrunjelul se crește ușor, puteți să vă faceți un ghiveci mare undeva în casă și să aveți pătrunjel. Faceți la blender, da? Apa aia verde, după care o strecurați și beți apa. Puteți să adăugați, dacă vreți, câteva picături de uleiuri citrice, pe stomacul gol este cea mai blândă detoxifiere, adică nici măcar nu este un detox intens, este doar menținerea, da, curățării blânde a organelor, ficatul și rinichii, în mod special, și sistemul digestiv, da? Și da, poți să folosești Ana Maria și dacă alăptezi, pentru că nu face altceva decât să mai absorbi din toxicitatea aia, laptele se produce, da, practic, din sistemul limfatic, cu cât mai curat va fi sistemul limfatic, da, și sângele cu cât mai curat va fi, cu atât mai curat, da, va fi și laptele transmis la bebeluș și poți să folosești Ana Maria liniștită și câteva picături de uleiuri citrice dimineața, da, într-un pahar cu apă, va fi super, super blând. Așa, ce pot să vă mai spun legat de sistem? Da. Încă un lucru important. Ce este mai urgent decât un Zoom? Ok, hai că vin să te ajut. Atent. Cineva? Ok, cineva. Da, vine. Da. Dragilor, trebuie să încheiem, că ai cineva vrut ceva să tai și a tăiat degetul. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ceau!